O, oasele, picioare și mâini și ochi și somnul însuși, durere, doar durere, înșelătorule, te știu, dă-mi pești în veci neprinși. O luntră sunt de oase, alunecă pe lângă mine peștii și mă ating, și eu răsun din toate fluierele albe un cântec, un cântec de durere și de viață. Fără tristețea mea, cum ar putea să fie atâția oameni fericiți? Înșelătorule, dă-mi peștii în veci neprinși. O luntre sunt de oase, de 10.000 de ani eu stau în valuri, cosit mereu de albastrele lor coase. O luntre sunt ce-i smulță de furtună și clătinată ca un om ce-i gata să vomite de foame. Bureți-mi sunt picioarele de gheață. Ce grea e marea, cum îmi apasă pieptul. Ce greu e pentru un pescar cu plasa ruptă și tălpile ca pielea roasă a stâncii care geme, cum îmi apasă pieptul, clătinătoarea, fiară, verde. Fiară, o, fiară, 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 dă-mi peștii mei puțini în veci neprinși. Dă-mi tinerețea mea amară cum ții sărutul, însă întreagă, neclătinătoare. Dă-mi tinerețea mea învăluită într-un singur năvod, însă întreg. Dă-mi zalele de sfoară ale trudei mele. Dar ce aud din buciul meu vestindu-mi? Și aruncă marea peștii neîncetat către bordeiul meu. De pești răsună întreg bordeiul ca de bani. Și iată acum, iată, și umbra tinereții mele. Apropie-te, vino. Mereu spuneai că ți este foame. Bine ai venit, ia pești, ia pești cât-ți poți căra. Mie mi-e silă, nici să nu-i mai văd, prea mulți sunt, mult prea mulți. Uite, năvodul chiar, el însuși fuge să nu-i vadă, se ascunde pe unde poate, e prăpăd de pești. O, nu doresc atâta, nu, n-am dorit atâta. Înșelătorule, dă-mi doar atâția pești cât e nevoie să pot trăi și un pește de orez pe lângă ei și două cizme înalte până la șold și o stea de mare care să înlumineze adâncurile verzi în care mă afund din ce în ce și în inimă surâsul pruncilor ce adorm sătui.